Bun găsit, dragii mei! Aceasta este o meditație pentru reducerea greutății corporale. Te rog să-ți alegi o poziție confortabilă, într-un scaun sau fotoliu, sau chiar întins în pat, cu brațele pe lângă corp. Inspiră adânc și elimină orice tensiune din corp. Când expiri, închizi ochii și îți imaginezi că te cuprinde un val de relaxare cât mai profund. Cu cât te relaxezi mai adânc, cu atât te simți mai bine, cu cât te simți mai bine, cu atât te relaxezi mai adânc. Dă-ți voie acum să te relaxezi tot mai adânc cu fiecare expirație. Ca și cum cu fiecare expirație a ta, un val plăcut, natural, de relaxare, traversează ființa ta de sus până jos, din creștetul capului până la vârful degetelor de la picioare, prin chipul tău, prin umerii tăi, prin pieptul și spatele tău, prin trunchi și abdomen, în jos, până la vârful degetelor de la picioare. Și dă voie ca cu fiecare expirație să te adâncești și mai mult în această relaxare, continuând astfel să devii tot mai relaxat cu fiecare expirație până la sfârșitul acestei meditații. Nici nu trebuie să te gândești la respirație, pur și simplu dă-i voie să curgă în voie, știind că cu fiecare expirație devii tot mai adânc și mai profund relaxat. Relaxează-ți mintea, relaxează-ți corpul, relaxează-te. Ascultă vocea mea și numai vocea mea. Ascultă-mă și permite gândurilor tale să se încarce cu vorbele mele. Orice alte sunete pe care le poți auzi vor avea un efect de calmare, de liniștire. Din acest moment, începând chiar de acum, nu vei mai simți nevoia să iei gustări între mese. Orice poftă pentru mâncăruri grase, grele, pline de calorii, dispare. Dorința de a consuma astfel de alimente te părăsește acum și devine doar o amintire îndepărtată. Este doar ceva din trecutul tău. Nu are niciun efect asupra ta acum. Nu mai simți nevoia sau pofta de a lua gustări între mese sau noaptea târziu, pentru că tu ești deja sătul. Ești complet satisfăcut de o masă bine echilibrată. Nu vei mai mânca în exces la masă, pentru că mesele bine echilibrate și cumpătate îți vor satisface foamea, iar mâncarea gustoasă și apetisantă îți va satisface pofta ca niciodată până acum. Gustul savuros al mâncării te va sătura repede și îți va potoli foamea. Aroma delicată a fiecărei bucături de mâncare va fi cu mult mai plăcută decât înainte. Te vei bucura de timpul pe care îl petreci la masă, savurând fiecare îmbucătură pe măsură ce gustul și aroma mâncării te desfată. Îți place gustul și mirosul mâncării pe care o mănânci mai mult decât oricând înainte. Nu îți va mai fi foame între mese, întrucât mâncarea echilibrată îți va satisface foametea trupului și pofta minții. Și nu te va interesa nicio altă mâncare în plus, peste nevoile tale deja satisfăcute. Pur și simplu nu vei mai simți dorința, impulsul sau dispoziția de a mânca prea mult. Nu vei dori să te îndopi cu mâncare, pentru că te vei simți mult mai bine, mult mai sănătos, mult mai fericit, mult mai energic, fără să simți stomacul supra-saturat. Mâncarea și băutura grea, grasă, plină de calorii, dulce, care te îngrașe, nu te vor mai atrage, pentru că mâncarea sănătoasă, plină de vitalitate, are un gust și un miros mult mai plăcute decât înainte. Mâncarea echilibrată nu-ți va diminua energia, din contră. În fiecare zi te vei trezi odihnit după o noapte de somn bun
și având o nouă înfățișare mai suplă. Vei vedea că energia ta este mai mare și te vei simți mult mai puternic și mai sănătos pe măsură ce vei obține corpul tău ideal. Vei pierde toate kilogramele pe care le vrei, dar asta într-un mod sănătos, blând. Nu vei pierde greutate prea rapid, pentru că sănătatea ta să nu fie afectată. Ești din ce în ce mai sănătos și mai puternic pe măsură ce îți atingi greutatea ideală. Și când ai ajuns la greutatea ta ideală, când ai obținut corpul ideal pe care îl dorești, îți vei menține greutatea și înfățișarea fără efort și cu ușurință. Nu vei mai mânca niciodată fără să te gândești. Nu vei mai mânca niciodată pentru că ești nervos, stresat, plictisit, frustrat, deprimat sau furios. Foarte bine. Nu vei mai mânca niciodată pentru că ești nervos, stresat, plictisit, frustrat, deprimat sau furios. Acum trage aer adânc în piept, menține-l un moment, expiră și relaxează-te. Toate sugestiile pe care ți le-am dat acum sunt adânc sădite și fac parte din tine acum și vor rămâne cu tine atât timp cât sunt de folos. De fapt, cu fiecare respirație, cu fiecare bătaie a inimii tale, sugestiile devin din ce în ce mai puternice și devin noile tale obiceiuri sănătoase. Sugestiile sunt din ce în ce mai puternice și noile tale obiceiuri sunt din ce în ce mai sănătoase.